Am primit notificarea de la EMAG cu cele mai amuzante, stupide căutări pe site-ul lor. Am citit câteva și acum vreau să trec prin toate și să râd. Și hai să le luăm pe rând. Am așteptări. În anii trecuți au fost niște bombe frumoase. Bun, începe cu un titlu. Pentru cei care caută până găsesc pe EMAG. Și primul quote e haine pentru pește. Ok. În care au făcut și ei un colaj de poze AI generated bazate pe căutări. Și este un pește care are un flanel de Crăciun. Da, flanel de Crăciun. Bun. Avem o descriere. Pe EMAG căutarea e primul pas spre orice, bla bla bla. Ok. Dă scroll și vezi ce s-a căutat, ce s-a găsit și credem că a vrut să zică căutătorul. Uite, începem cu o cacofonie. Deci, să vezi ce s-a căutat, ce s-a găsit și ce credem că a vrut să zică căutătorul. Bine, EMAG, bine! Produse care încă nu s-au inventat, dar mulțumim pentru sugestii. Și avem așa. Toate ghilimele căutări pe EMAG din baza lor de date. Haine pentru pește. L-am zis și mai devreme. Este și făcut un acvariu în care sunt pești îmbrăcați în diverse haine. Este o peștoaică care are o rochie. Tare. Desenele copilului meu. Asta da, desenele copilului meu. Știi că probabil când ești căsătorit cu copil și te întreabă cineva, bă, da, te întreabă soția, bă, da, unde sunt desenele lui Alex? Aoleu, desenele copilului meu. Și intri pe EMAG și cauți, evident. Smartwatch cu bunica. With the granny. With my granny. Da, este evident făcut și aici un smartwatch care are o bunicuță pe fond din ăla de sepia vechi. Vreau să aud numai bine. Mai bine să trăiți, vreau să aud. Deci ăsta este, vreau să aud numai bine. N-am ce să adaug. Bibelou bunica. Da, poate să fie bibelou bunică. Adică să cauți vintage-ul ăla, bibelou cum avea bunica. Covrig pentru camera copilului. Din nou, nu mi se pare ciudată nici asta. Covrig pentru camera copilului, că sunt... Mi-au apărut și mie, care n-am copii, mi-au apărut pernele alea în care se bagă copilul sau mămica, ține burtica când e însărcinată, copilul doarme mai bine cu, nu știu, pe o parte că ține mâna ridicată. Nu pare ciudat până acum. Vedem. Gânduri fiica mea. Gânduri fiica mea. Dar văd că pe asta a pus-o, de fapt, cred că toate sunt cu diacritice. Nu cred că a scris gânduri cu I din A, cu căciuliță. Da, gânduri fiica mea. Pijamale broască țestoasă câștigătoare. Deci pijamale broască țestoasă sunt 3 cuvinte ok. Adică tu cauți obiectul pijama, setul de îmbrăcăminte, după care îi spui că vrei imprimeu broască țestoasă, dar după aia îi adaugi și atribut, că ea e câștigătoare. Coș cumpărături EMAG. Păi da, când intri la Mega și te întreabă ce vrei. Vreau niște Mega Image. Ce? Da, nu mi se pare așa. Robotul de desen pentru copii. Nu știu, cred că sunt niște chestii din desenele animate, cuvinte de-astea le-au luat părinții în cele 5 minute pe zi care își fac timp să fie atenți la copiii lor și au băgat acolo. Hai bă, că vine ziua ăsta, ce facem? Puzzle iubiți? Iarăși nu e așa od. Puzzle iubiți. Cauți contextul de iubire. E puzzle în direcția asta, love. Și scutece pentru hamster care, într-adevăr,
Și au făcut și ei un hamster care are un scutec pe el. Hai că avem și căutări. Pernă pentru câine împăturat. Asta e ca prigoană cu aia, cu... Cum era, mă? Nu știam că ești așa spiricioasă. Nu știam că ești așa spiricioasă. Hai că avem casele astea și vorbim. Da, facem. Nu știam că ești așa. Hai mă, că-s băiat deștept. Da. Mașină de spălat care răspunde la mesaj. Mașină pe Instagram care și răspunde. Tocător bunica. Mașină dezasamplarea. Cred că e în direcția dezasamblabilă. I don't know. Desasamplarea sună a ceva telenovelă spaniolă deja. Too much. Unde să punem hăinuțele copilului? Scrie pe EMAG. Pentru că, dar chiar că dacă vrei să folosești AI-ul EMAG-ului, că am tot văzut chestia asta, te duci pe un... Era pe vremea când ChatGPT-ul chiar era limitat. Adică cu un an și ceva că s-a schimbat rapid treaba. Când te duceai pe paginile care începuseră să-și facă boți de AI și întrebai chestii pe care nu mai puteai să le întrebi pe ChatGPT pentru că erai limitat și nu voiai să plătești pro-ul ăla și te duceai și întrebai acolo. Cum... Fă-mi și mie rezumatul de la Excel-ul ăsta. Intrai pe mercedes.com, te duceai pe chatbotul lor și ziceai, fă-mi și mie un script în Python să calculez nu știu ce. Și ăla îți dădea că nu erau configurate. Anyway, așa sună asta cu unde să punem hăinuțele copilului, că în loc să ducă pe Reddit, Google, GPT, așa, hai să deschidem magul că mă rezolvă asta. Cadeaua ziua iubitului. Nu, stai. Cadeaua ziua iubita. De ce am citit iubitului? Nu pot să descifrez asta. Mașină de făcut ordine singură în casă. Absolut. Eu cred că ar trebui să-ți dea multe rezultate chestia asta. Să fie o mașină, frate, de făcut ordine singură în casă. Camera copilului e o junglă. Din nou, AI. Adică pare că trebuia să întrebe un terapeut mai mult. Bunica proteică. Oh, motherfucking granny. Motherfucking granny. Bunica proteică. Aici chiar au făcut și ei. Au pus o mică imaginuță cu o bunică care își face bicepsi. Bun. Următoarea. Bună seara, vreau niște kendame cu bile mari. Ți pui bile pe kendamă. Ceva să pui copilul când e abia născut, dar nu ceva fel căruț, dar mai mic. Deci asta e o căutare. Asta e. De astea voiam să văd și din păcate asta e ultima. E sucul meu ăsta. Deci, ceva să pui copilul când e abia născut, dar nu ceva fel cărut, dar mai mic. Nu? Nu că așa îți vine să cauți pe EMAG? Dar e și chestia asta. Dar nu ceva fel căruț, probabil, dar mai mic. Cred, gata mă, am înțeles. AI-ule, ascultă aici. Deci vrea ceva în care să pună copilul abia născut, dar nu căruț, că e prea mic. Dă-i ceva. Îi ziceți cuecă la chestia aia. Cred că la asta se referă. Damn. Top. Acum, eu statistica asta nu înțeleg de ce au pus aici, că din nou mi se pare foarte tristă. Cele mai populare categorii pentru plata în rate. Telefoane mobile, deci îți iei mobil în rate, îți iei iPhone 17 Pro Max de 1 tera în rate. 96 de milioane sau cât e? Da, bă, rate. Salariul 30 de milioane, 10 îi dau pe lună la telefon, 18 la chirie și de 2 milioane văd eu ce mănânc, ce plătesc
Bro. Bun. Și avem așa, recordul anului. Un client din Suceava a plasat în 2025 2409 comenzi. N-am făcut calculul, dar uite acum încerc să mă gândesc. 2409 sunt 365 de zile. Cam câte vin, mă? Undeva la 7-8 comenzi pe zi. 7-8 comenzi pe zi. Dai să fac. 2409, 365. 6,6 comenzi pe zi. Bro, calm fucking down. Bun, eu ce mă gândesc este că e cineva care face dropshipping, dar pe prost. El este cumva dealerul al cincilea. Deci e un băiat în China care cumpără de la niște băieți din China și își face un magazin pe Temu. După aia vine un băiat din Europa, își face o colecție de magazine din alea și își face el pe Temu, în care are distribuitori. Vine unul din România, cumpără boxuri de la ăla și le pune pe EMAG. Și vine ăsta din Suceava care cumpără de la ăla și dă mai departe, vinde în Suceava sau unde s-o duce, spre Ucraina sau Moldova. Mie așa îmi sună, adică în ce alt context decât să vrei să vinzi mai departe să dai 2409 comenzi, aproape 7 comenzi pe zi. Pe zi, nu pe zi lucrătoare. Bro, foarte bine.